Cât se prăjește ceapa noastră, dat să tăiem cârnațul. Eu am ciorizul aici. Îl tai cu bulețe și la fel îl prăjesc. Prăjăm cârnațul. Dacă cârnațul puțin are slănină, puteți să nu puneți ulei. Să prăjesc și cartofii. Lăsăm puțin să răcească. Grebat, puțină sare. Am bătut ouă. Îl dau peste totul. Îl condimentez cu puțin piper dulce. Și puțin piper negru. Sare, am pus la ouă. Mergeți la tigaie, se prăjește pe o parte, apoi întoarcem pe partea cealaltă. Se prăjește pe o parte, acum am să o întorc cu o farfurie invers. Am întors-o pe partea rândă. Și în 2 minute este gata tortia noastră de patata. În spaniol se zice tortilla de patata, con cebolla. Nu se pune cârnaț niciun fel. Dar cum la noi la Moldoveni totul se mănâncă cârnaț, eu îi pun și cârnaț. Poftă bună!